Bună dimineața, rебята! Mâncăm o cașă, mai stăm acolo și mai facem și ne ducem să filmăm 1 sau 2 video pentru voi pe Instagram. Și asta și pe un fel de mini-vlog, backstage, să vedeți într-o parte cum e asta. Și așa începem de dimineață. Nu tot până la urmă ca să fie interesant, mult live content, pricoale. Și отношения, да потому что стрелите. Прохирте подружек, что он сильно ной. Лишь за телефоном, я учка, папа, стрелять по капу, ну я. Nu-și spală. Hai scoală puie, fiincea. Oi, mai ieșit cu cotă, nu mai ieșit. Oi, bleu. Și vedem și așteptăm să treacă timpul, să ne ducem și mai filma. Și până așteptăm, nu mă joc în говно, să nu mai el joc. Să nu ți говно. Говной CSGO. Deci așa arată un zadrot. Ciupârle, tolii, cocomărle, nu înțeleg și asta. Și asta, pațan. Asta e задрот. Nu, zато am filmat cum a ieșit să om, măcar. Și de cruta, вообще топ. Afară plouă. Кайф. Нереальный кайф. Ну, că постоянно trebuie să apară ceva, niciodată nu poate fi ideal. Nu pare numai la mine, постоянно ceva trebuie să apară care strâcă tot. Ну. Давно nu tare, băi. Da, nu tare. Așa se filmează videoasele, voi ce-ați crezut? Ieșit, ai pornit camera și gata. Capet. Я că am venit acasă din oraș, nu ți-o pornit să filmăm nic. Și cunoști că e live content. Nu s-o pornit. Nu așa-i, și să zic. Конечно, că mi-a zis din prima dată. Nici vedeți că nici pățanii nu-s datori să mă ajute. Da, e poate ați văzut videosul dar nu vă supărați pățanii, eu înțeleg. Nu sunteți nici voi datori, dar nici eu nu pot motiva într-atât de tare că voi să fugiți, dar și este și normal. Oricum, asta nu înseamnă că videosul nu să-l fac. Să-l fac numai că nu am. Spasiba la tăți care se uită, la tăți care se uită până la momentul ăsta, la tăți pățanii care mă ajută fizic, n-a să uit, pățani. Și, rебята, învățați, vă rog frumos să așteptați, vedeți că nu tot merge așa cum trebuie. 99% din voi nu știu să aștepte. Spasiba la tăți, departe urmează și mai interesant. Nu închideți videoclipul.